Așteptam atât cu mult drag sărbătorile de iarnă. Mă pregăteam chiar din vară cu trestuța și știu că mergeam și cu plugușorul, îmi pregăteam și doba. Erau minunate prin faptul că părinții pregăteau cele mai bune bucate, cum sunt cele tradiționale, cu cârnați, cu chișcă și cozonaci, de ce nu, și colăcei pentru urători. Iar vreau să spun în premieră, la mine în comună nu se colindă, dar copil fiind, vroiam, mergeam pe colțul prispei casei și ascultam colindele de la Hereș și de la Homița. Și atunci rugam pe sora mea ca să mă ducă să mergem împreună, să trecem printr-un pârâu ca să ajungem la Homița. Și mi-amintesc cu zăpezile de la acea vreme erau atât de frumoase și de plăcute și eram așteptați de gospodarii din satul Herești. I-am chis coală, fată mare, puni vinul în caldari și cârnați într-un lighean, câți flamând de-am un an, măriuță. La fereastră să te uiți, când om și așa de mulți, numai zeșii sau înspreșii, și crești unul om pitreșii, măriuță. Puniți rochiță că scurte, că am ușomă și la nuntă. Puniți rochiță că verde, că am uș mama nu ti vede, măriuță. Scoate banii din ungheri, puni zăstrea la videri, puni zăstrea s-o vedem, că amuși noi ti luăm, măriuță. Busuioc din grădinuță, la mulți ani fa măriuță.